Cu velocii drumul. El e expert. El a zis repede face, dar pentru noi numai între a doua. Cu a doua, dar la gaz mare. Da, e de gaze. Nu e momentul care când ești din curvă, nu crezi gaza, nu de să-i. Până cum am văzut cum nu deci cum Usa due mani Simone, che è quella cosa? Il pomello del cambio non te lo rubano, lo puoi lasciare lì tranquillo, non te lo porta via nessuno. Usiamo due mani. Non dico niente Dimitri, vai, vai. Ti ho solo detto dove devi passare. Vedo chi guida, Elena? No, Simone, vai Simone. È abbastanza aderente questo. È aderente, sì. Da. Îți duci cu a doua. Aia zi, să mușcă. A nu, ține. Ține. Mai mica bărbață. Brava. Brava. Ha più grinta Lemo. Allora venite. Partenza, via. La Vale. Molto bene. Via ancora. Și stop. Adesso la DS. Vai, sali che adesso passa sull'asfalto che facciamo prima. Occhio. Passa sull'asfalto che facciamo prima. Adesso. Vai, passi. Con ABS. No, forte! Freno e frizione. Bravissimo. Bella differenza, Libera l'area. Non è slittata per niente. Pensa che roba? Vai Simone!
Lo so, dovevo... Aspetta sempre il mio via! Te Possino, torna indietro! Devo aspettare che mi dà l'ok la pedana, se no che faccio fare? Adesso ovviamente puoi partire, vai, è stato un sacco di tempo, via! Dai, guarda lontano, metti bene le mani, vai, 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 attenzione! Oh, già va messo, Dai, voglio che rimani sulla resina, non che vai sull'asfalto. Vai, vai, attenzione! Passate! Fai pure di no? Attenzione! Vai, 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 vai! Attenzione! Eccola! Se non altro l'hai girato sto volante, brava! Molto bene, top! Grazie, ora lo vediamo anche voi i controlli. Vai Elena, secondo passaggio. Dai Elena, guarda lontano come hai fatto prima. Frizione, tira il volante, tiralo, brava, tira nuovamente. Bravissima. Brava! Vai, vai, vai. Frizione, tira e tira. Lino, metti i dovessi regalare quello è il manifatore comincia a fare tutta subito dopo questo, la devo anticipare, via! Attenzione! Nino, mi dai il passaggio perché non lo dobbiamo fare di terza, lo dobbiamo fare di seconda. Di terza la mettiamo un po' a sedere la macchina, capito? Dai, riparti e me lo fai di seconda. Voglio usarle tutte e due le mani sul volante, Sì, sì, le puoi ma sono chiesto. Io su. Allora io vorrei ringraziare e premiare il gruppo blu per la bravura. Bravo! Oggettivamente se siete tornati tutti con istruttore così siete proprio bravi. Ma Via! Dov'è? Ecco. tu fai avvocato dietro. Pietro ti chiami come mio figlio. Io pure che siamo andati con protagonista. Grazie mille. Dai. Mihail o Misha ormai. Quello no? Dima o Dimitri. Dima! L'ultima, ma con gli affari merito con tutti gli altri, la signora Diana. Signori, grazie di tutto, non vi rubiamo altro tempo perché c'è il pullman qua fuori che vi aspetta. Buon rientro a tutti. Grazie. Grazie! Grazie.
stimați prieteni, iată, în ziua de astăzi am învățat ceva dintre cursurile pentru guida în stradă. Eu zic că sunt foarte binevenite și mulțumim și care s-au stăruit pentru treburile să se organizeze. Și doresc pe parcurs să organizeze așa evenimente foarte plăcut pentru noi, cât și pentru a noștri din nu, așa cum se cheamă, pentru care sunt instructori și în deosebi o duminică plăcută, am cât motiv Pietru Gura. Și eu mă gândesc că școala făcută de azi poate să ne prinde foarte bine. În viitor sperăm să nu avem așa incidente cum le-am petrecut în ziua de astăzi, dar ceva emoții vor să rămână și cred că pe viitor o să fim foarte precauți în stradă. Așa că mulțumim tuturor pentru ziua petrecută. Bravo! Salutare! Noi astăzi am avut ocazia să facem un curs foarte bun și pentru să spunem așa, guida, pentru conducerea mașinii. Astăzi am învățat multe lucruri care pe parcursul vieții poate nu o să ne confruntăm cu dânsele, dar poate să ne confruntăm. Cel puțin noi ne-am pregătit și suntem pregătiți și suntem foarte mulțumiți pentru acest curs, cel puțin eu. Într-adevăr a fost foarte, foarte util, a fost foarte, să spunem așa, și divertent și sperăm că într-adevăr o să fie de ajutor și vă recomand că și vouă, la toți care vă uitați, să treceți acest curs și să vedeți într-adevăr niște lucruri care pentru voi o să vă pară dintr-o parte că dacă nu o să fiți acolo, într-adevăr o să aveți alte păreri despre aceste cursuri. Vă mulțumim și succes la toți! Sănătate! Ciao, ciao! Salut! După cum ați înțeles, dintr-un grup așa bravo și numeros de moldoveni, eu cred că sunt cea mai matură. Și eu astăzi am făcut un curs pentru securitatea stradală și pentru mine a fost foarte util pentru că am patente numai de un an și nu am condus așa de mult mașina ca să fiu tratată de încrezută, dar astăzi am făcut niște manevre care, bun, Dumnezeu știe dacă o să le mai fac în viață. Mă bucur că guvernul italian s-a gândit și pentru noi. Cred că e un început bun, pentru că am înțeles că pentru prima dată au pus o piatră și sper că dacă eu am avut curaj astăzi să fac acest curs, toți o să poată să treacă peste bariera asta. Salutări! Bravo! Bravo! Mulțumim tuturor că am fost prezenți în această zi frumoasă cu noi împreună la Roma. Am avut într-adevăr parte de un curs foarte practic și foarte util care, cum au spus și instructorii, sperăm că nu o să ne trebuiască niciodată ceea ce am învățat noi și am cunoscut astăzi. Dar viața este imprevedibilă și nu putem să știm ceea ce ne așteaptă mâine și dacă vom fi puțin mai pregătiți, vom fi puțin mai atenți pe stradă și vom cunoaște faptul și ne vom dea seama mai bine spus de faptul că de modul nostru de a conduce automobilul depinde nu atât viața noastră, cât și viața celor care stau împreună cu noi în automobil și viața celor care sunt pe stradă. Cred că rezultatul acestei sau scopul acestui curs va fi îndeplinit. Mulțumim tuturor, chiar dacă nu am fost mulți, dar cum este o vorbă, puțin de buni. Așa că din promisiunile organizatorilor, probabil că în toamna acestui an se va mai organiza un asemenea curs pentru provincia de Padova. Și atunci sperăm că vor fi și mai mulți participanți la acest curs. Mulțumim! Bravo!